Mortadela. O mortadela puțin rustică, dar delicioasă. La mortadela se folosește un procent de 65% carne slabă, 35% carne grăsime tare sau 70-30, cam pe acolo. În general este carnea de la spată, aceea este cea mai bună. Se poate folosi și fleică, dar să fiți atenți cu procentul de grăsime. Am curățat-o ca pentru cârnați, am mai lăsat și grăsime moale, dar în general carnea este curată, după cum vedeți, adică nu are în ea chestii, zgârciuri sau alte prostii, așa. Iar acum în prima fază, cât este carnea, a stat peste noapte la 1 grad, o voi toca cu o sită mare, ori asta, dar cred că voi folosi pasta pentru coan, dar voi folosiți ori cea mai mare sită pe care o aveți, ori folosiți cuțitul și o tocați la cuțit. Ideea e că se face condimentarea în faza asta, în care carnea este de 10, 12, 14 mm, pentru că după aia, dacă încercăm să o condimentăm când e pastă, e deja prea târziu și e mult mai greu. Așadar începem prin a toca grosier carnea combinată cu grăsimea, amestecate deja. Așa arată după ce am bucățit-o. Acum pregătim condimentele. La 10 kg, eu am făcut 20, dar la 10 kg de mortadela, de data asta am folosit ceafă, cam 8 kg, să zicem. Bineînțeles, puteți să folosiți orice grupă de mușchi, pulpă, spată, ce doriți. Grăsime tare am folosit 1,75 kg. Sare am pus 200 de grame. În momentul în care folosim mai multă grăsime și mergem spre 7 kg de carne slabă și 3 kg de grăsime, mergem spre 20 de grame de sare. Deci cu cât mai multă grăsime, cu atât mai multă sare. Piper alb 20. Fenicul am pus 14 grame, nucșoară 7, zahăr brut 20 și piper boabe 12 grame. Dacă vreți să o dați spre parizer, măriți cantitatea de coriandru și de usturoi. În loc de 10 puneți 15, nu știu, și usturoi puteți să și dublați aici. Am mai pus fistic, n-am scris aici. Fistic am pus 200 de grame la 10 kg de carne plus grăsime. Am mai adăugat grăsime cuburi 0,5, adică 500 de grame. Și supă de oase sau apă 1 litru. Astea sunt cantitățile pentru 10 kg de carne slabă plus grăsime tare. Haideți să vorbim puțin și despre sarea cu nitrit. Da, în cazul mortadelei se folosește sare cu nitrit. Cine vrea să folosească, este foarte indicat să folosim ca să ne protejăm de toate nebuniile. În cazul acestei sări, ea are, după cum vedeți, 0,5% per kilogram de sare de nitrit. În 2 kg de sare din asta s-ar regăsi 10 grame de nitrit, care este deja sub limita de 15 grame la 100 de kg de carne. Eu din sarea asta nu o să folosesc nici măcar cele 10, o să folosesc mai puțin. Deci în loc de a pune, în cazul meu trebuia să pun 162 de grame, o să pun doar 100 din sare cu nitrit. Asta am pus prea mult. E foarte important să faceți gramajele astea când nu sunteți stresați și să calculați bine, pentru că decât să bulești o grămadă de amestec din grabă și din neglijență, mai bine le faci ușor și cu cap. Iar restul pun sare
de mare, fină, care la mine e bulgări și așa e bine să fie, semn că nu are antiaglomerant. Dacă aveți o râșniță, vă recomand să cumpărați condimentele boabe și să le râșniți atunci când faceți salamuri. În felul ăsta toate uleiurile din ele se duc direct în carne. Iar acum împrăștiem condimentele în amestec și amestecăm puțin. Iar acum încerc să compactez totul și amestecul se va duce la congelator peste noapte. El nu se va congela de tot, dar va fi numai bun de tocat pentru mâine. Tot la congelator o să bag și supa de oase. Eu folosesc supă de oase, nu e neapărat nevoie, puteți să folosiți și apă, dar o să aveți nevoie de niște fulgi de gheață pe care să îi adăugați în timp ce tocați foarte mărunt carnea. La 10 kg de amestec mai adaug și jumătate de kilogram de grăsime tare tăiată cuburi. Trebuie neapărat să fie grăsime tare. Iar acum o să vă arăt cum o pregătesc pe asta. Într-o strecurătoare dăm drumul la un jet de apă fierbinte pe grăsime. În felul ăsta topim grăsimea aia moale, pelicula aia de pe cubulețe. În felul acesta facem ca cubulețele să adere la pasta noastră de mortadela. Le ținem cam 2-3 minute până când vedem că s-a topit grăsimea aia moale de pe ele. Le puteți băga și în apă fiartă sau să le puneți pe foc, dar nu le țineți mai mult de 2 minute, că nu are sens. Odată ce au prins culoarea asta așa, le scurgem bine. După care, odată ce le-am stors cât am putut de bine, le împrăștiem ori pe un prosop foarte curat, ori pe hârtie din asta de bucătărie. Ideea e să scoatem toată apa asta, pentru că altfel amestecul nu va adera la ele și o să pățiți ce am pățit eu la prima tentativă, și anume când tăiați feliile o să cadă bucățile. Carnea este pregătită de a doua măcinare, asta peste noapte toată la congelator. După cum vedeți, undeva spre centru este încă moale, aici e destul de tare. Ideea e să se poată tăia cu cuțitul, să nu fie bognă, ca să nu omorâm mașina de tocat. La mortadela, cu cât folosim o sită mai mică, cu ochiuri mai mici, cu atât mai bine. Sita asta este de 2. Cu cât e sita mai mică și problemele sunt mai mari, pentru că o mașină de tocat normală se chinuie să treacă prin sita de 2. Sita de 3 este ok. Veți obține o mortadela mai rustică. Sau ceea ce puteți să faceți, după ce ați trecut-o prima dată prin sita de 3, o puneți din nou la congelator să se întărească, o tăiați din nou cuburi și o mai dați încă o dată prin sita de 3 și veți obține un rezultat asemănător cu cel al mortadelei clasice. De asemenea, putem să folosim și un robot de bucătărie, numai că trebuie să fim foarte atenți să nu încălzim mixul. Asta este marea problemă, să nu treacă de 5 grade, pentru că în momentul ăla începe să se separe grăsimea de apă și nu vrem asta. Trebuie pasta să fie rece. Așa mi iese mie prin sita de 2. Din punctul meu de vedere este ok. Nu trebuie să o mai trec încă o dată. Deci după măcinare avem o pastă compactă, ca o plastilină este, și foarte rece. Motivul pentru care am întins pe masă amestecul este unul foarte simplu. Nu am chef să mai spăl și malaxorul, așa că o să
împrăștii tot ce mai pun înăuntru, ca la cozonaci, și după aia o să o pliezi de câteva ori și aia e. Adăugăm și piperul și fisticul, adăugăm și piperul și fisticul. Fisticul e bine să fie crud și nesărat. Vedeți cum se face, deci se mărește. Sper să nu bubuie. Și acum sunt sigur că mi-a scos mare parte din aerul la mic. Am vidat amestecul. Acum îl desfac și trecem la umplere. Personal folosesc vezică de bivol, greu de procurat, mari, greu de gătit, pentru că sunt foarte mari și necesită mult timp. Sfatul meu e să folosiți ceva mai mic. Stomacul pentru tobă e foarte ok. Sau orice maț până la urmă care rezistă la gătit este ok. Când umplem avem grijă să nu băgăm aer. Astea sunt foarte rezistente, ăsta e avantajul lor la vezicile astea, dar la noi nu prea se găsesc. Eu le iau din Italia. Mi-a mai rămas și mie amestec. Astea le-am umplut, mie să nu le fi umplut prea tare, o să vedem la coacere, sper să nu bubuie. O să le leg foarte bine. Așa că am mai făcut și 2 batoane de salam. Se vor coace mai repede. Este foarte important să le stufuim, atât salamurile cât mai ales astea mari. Haideți să vă arăt și cum leg monștrii ăștia. Legătura e valabilă și pentru piese mari, chiar și capocolo. Mai întâi fac nodul acela la sou, pe care vi l-am arătat de mai multe ori. Iar de acum țin bobina într-o cutie jos. Duc ața pe jumătate și fac un nod cât se poate de centrat. Ținându-l în tensiune, deci ținând astea tensionate, el rămâne strâns. Și pot să-l închid. Cu firul lung care vine din bobină, trec și pe cealaltă jumătate. Deci trecem în cruce, cum ar veni. Și ținând în tensiune, îl strâng și pe ăsta. Mă uit aici să fie ca lumea. Și plec cu diagonalele. Întorc piesa pe fir ca să-mi stea, să mi-l blocheze. Și mai fac un nod dublu. Ok. Și pe cealaltă la fel. Și am terminat corzile de susținere. Acum, mă uit care a fost prima. Îmi dau seama de aici. Prima a fost asta. Vedeți că e cea mai în spate. Deci tot pe ea trebuie să plec. Plec iarăși cu firul lung. O întorc iarăși. Strângând într-o parte și în alta, ăsta, nodul se strânge, da? Iar când ajung la sfârșit aici,
Același lucru. Pot să iau, să trec încă o dată firul pe sub ăsta la alt. În felul ăsta le-am luat pe toate cum ar veni. Nod în tensiune. Nod. Fac un nod aici ca să-l fixez. Capătul celălalt în ac. Și încep. Ați văzut că aici n-am reușit să leg pentru că mi-a aluneca. Iar atunci, dacă nu pot să fac chestia asta, fac ca la culatelo. La culatelo se coase un fel de plasă. Trec pe după ea, trag tot firul. La început nu strâng prea tare, că mi le mișcă pe astea. Fac ca un fel de pânză de paianjen, așa. Ok. Cu cât am firul mai lung, cu atât mi-e mai greu. Ăsta e felul în care se face cusătura pentru culatelul, să știți. Deci vă puteți folosi de ea dacă faceți vreodată culatelo. Asta e cusătura clasică de culatelo. Iar când prind crucile astea, le blochez ca să rămână sforile acolo și aia e. Ăsta este rezultatul. Fix ca o plasă. Dacă am fi vrut să-i facem și agățătoare, trebuie să prindem corzile care sunt cele mai adânc băgate. Băgăm pe sub ele și facem și agățătoarea. Eu n-am nevoie că o să folosesc cârlige. Arată foarte bine. La mortadela voi face o fierbere la abur. Asta e o oală mare și o să pun 2-3 degete de apă pe fund. Avantajul la această metodă este că aburul are undeva la 100 de grade tot timpul și în felul ăsta mortadelele se coc la foc mic, adică la foc încet, cum ar veni. O altă metodă este fierberea propriu-zisă, unde trebuie să controlați temperatura, să fiți undeva la 80-85 maxim de grade în vas tot timpul, temperatura apei. A treia metodă este la cuptor. Problema cu asta este că durează foarte mult, mai ales la o mortadela mare, cum sunt astea, durează vreo 30 de ore, ceea ce este inuman, vă spun sincer. Dar pentru piese mai mici e ok, setați temperatura cuptorului la 85-90 de grade, maxim 100, ventilat, puneți o tavă de apă înăuntru, de desubt, și o lăsați acolo multe ore, depinde de calibrul ei. Mortadela se așează în așa fel încât să nu atingă fundul vasului și se pune un capac deasupra și se monitorizează cu termometru în apă cu gheață. Unde le lăsăm scufundate până ajunge la 20 de grade, cam așa, temperatura interioară. Dacă o mai tocam încă o dată prin sita de 2, adică repetam procesul, devenea mult mai fină, dar sincer să fiu, nu mă deranjează că este așa. Se diferențiază puțin de cea făcută industrial și tocmai asta este și ideea. După cum vedeți, cuburile s-au lipit perfect și asta pentru că am folosit dușul acela fierbinte și le-am tamponat înainte de a le băga în amestec. Nu vă mai fac poftă cu sandvișuri, chestii opulente. Este foarte bună, deci credeți-mă, chiar merită să încercați.
O mortadela puțin rustică, dar delicioasă și nu chiar greu de făcut. Bineînțeles, eu am făcut calibru mare. Cu cât e mai mare, cu atât e mai greu de făcut. Dar se poate face și în calibre mai mici și este la fel de gustoasă.